de tot. Să mutăm pe parcurs, e ca Cozy Road, și e Cozy Road. Nu prea pricep. Zis că nu prea pricep. Dar haide. Number, get careful, reward, grab. Pe care să-l luăm, ia zice. Stea. 135, bună. Bine. 106. Get character. Poți să bagi mai mult să fie epic. Hai, bal. Ai, feliz. Get caracter. Un caracter din noi. A filmat foarte târziu. Sodul ăsta. Tu vrei, adică până la 7, nu. 10 maxim dimineața. De ce merge atât de lag? Frate, de ce e atât de lag? Lobu caracter. Moș Crăciun. Porc. Pig. Ușor. Asta jucăm cu Piggy, o dragă Piggy. Bă, vreau să viteză. Nu foarte bună jocul ăsta. Vreau să fac serie cu ele. Tap to play. Mamă, cât de hard! Cine n-a putea să treacă de asta? Nu eu, da. Cine? Zice voi, cine? Iată că am ceva bonus. Mai facem un joc în plus. Facem vreo 5, 6, 10 minute cu ăsta și după mai facem cu alt joc. Hai să ne facem ceva minute. Hai mă! Hai să ne dăm început canal de YouTube. Pentru un prieten m-a încurajat. Toți m-au încurajat. Syndax Ro, Syndax Gaming Jordan. Ei, este decât 1. Știu cum cheamă. Și fața. Băi, nene, vezi pe unde mergi. Sau eu să văd pe unde merg. Trebuia să calc. Nu ia să mă calce pe mine. Poate e și viața reală. Este. Cine a
făcut ceva acolo. Merg, bă, așa. Ei, doi! Am promis doi, bă. Un bă, nu. Fraților, un băuț. What? Mi-a luat bănuțul. Mi-a luat 10 bănuțe. Dă-mi bănuțul înapoi. Ce face? Nu poate. E bine că o să stau.